Salut! Bine ați revenit! Astăzi avem un episod care cred că o să vă intereseze pe foarte mulți dintre voi, pentru că o să vorbim despre o industrie care an de an angajează extrem de mulți oameni. Este vorba despre industria de BPO, respectiv Business Process Outsourcing, respectiv servicii externalizate. Și nu doar că vom vorbi despre această industrie care recrutează extrem de multe talente, dar o să vedem împreună ce e mit și ce e realitatea apropo de toate poveștile care s-au creat în acești ani în jurul industriei. Aș vrea să le mulțumesc și partenerilor noștri de la MySpace pentru susținere, iar acum o să vă introduc pe invitata mea de astăzi, cu care o să demontez împreună aceste mituri. Este vorba de Roxana Brăhășteanu, HR Director la Bosch Business Global Services. Roxana, bine ai venit! Bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație, mă bucur foarte mult că am ocazia să demontăm împreună mituri. Abia aștept și înainte să începem, hai să vedem exact, pentru că sunt convinsă că nu toată lumea e familiară cu acest termen, de multe ori poate pompos, BPO. Cred că foarte mulți dintre noi avem impresia că BPO e echivalent cu call center. Acesta ar fi un prim mit. Așa este? Sau ce mai intră aici în afară de call center? Nici pe departe. În primul rând, eu reprezentând Bosch Global Business Services, suntem un centru de servicii puțin aparte, servicii într-adevăr externalizate, concentrate în această locație care este la Timișoara, preponderent în România, dar interne Bosch. Practic suntem un centru de servicii de business, îi spunem noi end-to-end, în limba engleză, care deservește absolut toate entitățile legale din Bosch global, ceea ce înseamnă câteva sute de entități din toate diviziile de business ale Bosch. Practic suntem, cum ne place nouă să spunem, coloana vertebrală din punct de vedere comercial a Bosch-ului. Suntem un centru unde se desfășoară operațiuni din toate ariile pe care le numim noi business operations, de la logistică, achiziții, sigur și partea de contabilitate, controlling, care este poate cel mai frecvent întâlnită în industrie, până la servicii de resurse umane, audit, risc și așa mai departe. Suntem de mult un centru integrat. Practic, orice operațiune comercială și de business care se desfășoară în cadrul Bosch, la un moment dat trece prin colegii din Timișoara. Sigur, acum mulți ani, multe din companiile din industrie probabil au început cu un call center. Și eu, din experiență personală, pot să povestesc că unul din joburile pe care le-am avut inițial studentă fiind, a fost un job similar de customer support, de call center, unde m-am bazat în principal pe competențele lingvistice de la vremea respectivă și am învățat ulterior partea operațională. Dar astăzi, după 15-20 de ani plus de la momentele acelea, industria chiar înseamnă cu totul altceva și despre noi, aș vrea să închid cumva această introducere, o să mai spun că noi în Timișoara suntem cel mai mare centru de servicii de business pentru Bosch din afara Germaniei. Suntem aproape 2000 de angajați și suntem angrenați, după cum spuneam, în toate aceste arii de business, 7 avem noi oficial în Bosch Global Business Services. Deci, categoric, s-a schimbat foarte mult fața acestei industrii și noi suntem un exemplu clar, sigur mai sunt și alții ca noi în această industrie. E interesant pentru că cred că de multe ori faptul că nu știm foarte bine ce presupune această industrie și că o asociem în mod direct cu call center-ul, cred că poate să ne pună niște bariere, să zicem, în carieră. Deci e bine să știm că BPO nu înseamnă doar call center. Un alt următor mit pe care cred că l-am auzit cu toții și cumva ai menționat și tu înainte, este acela că joburile în industria de BPO sunt predominant pentru cei entry level. Asta se întâmplă pentru că, într-adevăr, există și multe joburi în call center care au o permeabilitate mai mare, da? E destul de ușor să-ți pornești cariera acolo, dar mă interesează să știu dacă sunt doar joburi entry level sau poți să și evoluezi mai departe. Și aici am vești bune.
În continuare, da, angajăm foarte mulți, să le spunem, tinere talente, studenți sau proaspăt absolvenți. Avem aproape 10% din angajații pe care avem în acest moment se încadrează în această categorie prin diverse programe de Early Careers, dar din ce în ce mai mult și cu evoluția pe care a cunoscut-o centrul Bosch GBS de-a lungul timpului, s-a schimbat foarte mult ponderea. Acum, dacă te uiți, de exemplu, la joburile pe care le avem disponibile în centrul nostru în Timișoara, mai puțin de un sfert, să fiu generoasă, sunt pe partea aceasta de entry level. Majoritatea joburilor sunt deja joburi de specialiști, de experți, de seniori. Ba mai mult, o mare parte din joburi au început acum să se concentreze și pe partea de process expertise, îmbunătățire din punct de vedere continuous improvement. Deci partea aceasta cumva și de concept, de îmbunătățirea modului de lucru, de procese operaționale. Acolo clar intervine un profil cu experiență. Noi ne bucurăm că îl formăm și noi și îl formează și piața, dar aș spune că în timp această trecere s-a făcut natural. Categoric, noi vom continua să investim în tinerii absolvenți și chiar și în studenți, însă ceea ce ne dorim este să putem să le oferim această dezvoltare în carieră. Și din fericire am fost în postura, să zic, da, foarte privilegiată de a crește foarte mult centrul din Timișoara, de a avea această varietate de servicii pe care le oferim. Asta vine clar și cu oportunități pe care colegii le pot avea. Deci poți să începi ca student, poți să începi ca proaspăt absolvent, categoric poți rămâne 5, 10, 15 ani plus și să ajungi, avem foarte multe exemple în organizație de colegi care au început, au fost poate primul lor job, când au ieșit de pe băncile facultății și acum sunt fie în roluri de management, fie în roluri de expert senior și asta este un career path pe care îl susținem foarte mult pentru că nouă ne trebuie și experiență tehnică foarte mult. Deci aș spune că cifrele o demonstrează. Practic, poți foarte bine să-ți crești cariera și să devii un profesionist și un expert în domeniul tău, rămânând în această industrie de servicii globale. Asta mi se pare foarte mișto pentru că știu foarte multă lume care asociază zona de BPO exclusiv cu startul de carieră. E nice că poți să rămâi în industrie și chiar să avansezi spre roluri de management. Cumva derivat din acest al doilea mit despre care povesteam mai devreme cu joburile entry level, cred că mai există o impresie generală cum că joburile în industrie sunt destul de repetitive, că sunt foarte multe sarcini mai degrabă simple, nu foarte complexe, ceea ce automat cred că ar fi echivalent cu niște joburi nu foarte challenging. Care e adevărul aici? Un pic mixt, aș zice. Sigur, există o componentă, n-are rost să o negăm, da? Practic, avantajul unui centru de business este această valoare adăugată prin eficiență, prin consolidarea în același loc sau în același centru acestor task-uri care sunt ușor cumva de învățat, de transferat, de adoptat în organizație. Clar există și un procent de joburi unde task-urile tind să fie puțin repetitive. Și acolo, clar, începem cumva mulți dintre noi. Da? La început de drum, probabil că trebuie să intrăm în industrie și să învățăm noțiunile de bază, operațiunile de bază, trebuie să începem să lucrăm cu tool-urile. Nu toate joburile vor fi foarte palpitante sau foarte challenging din primii ani. Însă partea bună, așa cum spuneam și mai devreme și mă repet puțin, este că ne forțează evoluția industriei să ținem pasul și din punct de vedere skill-uri și din punct de vedere tool-uri chiar și tehnice, tot mai complexe pe care trebuie să le folosim. Industria în sine a shared service-ului sau cum îi spunem noi, a serviciilor globale de business evoluează cu restul industriilor. Practic, clienții pe care îi avem, clienții interni, sunt și ei într-o continuă transformare. Piața de automotive, piața de technology, piața de engineering, pentru că
cumva noi suntem tot timpul trebuie să ținem pasul, dacă nu să fim cu un pas înainte, practic, a evoluției clienților, să putem să le oferim și noi competitivitate, să venim cu un aport din punct de vedere inovație și câștigarea eficienței. Deci dacă la început poate sunt o perioadă sau sunt task-uri care par repetitive, în timp, pe măsură ce înveți tool-urile, specificul industriei, jobul devine tot mai complex. Și atunci se poate progresa, cum spuneam, pe partea de specialist tehnic sau se poate trece într-o altă zonă, într-o altă arie a acestor servicii de business, unde te folosești de ceea ce ai învățat la început, partea aceasta de bază cumva, ca să înțelegi foarte bine industria, dar începi să acumulezi și informații și să dezvolți capabilități noi. Din nou, e important să fii parte dintr-o organizație care crește și valorizează dezvoltarea continuă, pentru că atunci, clar, nu vei putea rămâne la rolul, să zicem așa, puțin mai de bază pe care îl făceai la început. Iar noi, ca angajatori, nu ne permitem, pentru că talentul din ziua de astăzi își dorește evoluție, își dorește să cunoască schimbarea, să aibă un orizont mai deschis. Ne concentrăm foarte mult pe programe unde să aibă ocazia și cei care poate au intrat pe un job mai entry-level sau fac în acest moment task-uri poate mai repetitive, să aibă ocazia să facă un program de upskilling, să învețe despre celelalte divizii. De exemplu, avem un tool la care am lucrat destul de recent, care îți arată foarte simplu cam cum ar putea să arate cariera ta în toate cele 7 linii de servicii pe care le avem și să le vizualizezi pentru a te motiva puțin, să-ți descoperi competențele actuale pe rolul pe care l-am și ce competențe ar trebui să mai cresc pentru a avea succes și în rolul meu ideal, să zic așa, pe care îl visez în carieră. Deci încercăm prin multe programe și prin programe Open Doors să deschidem, să spargem cumva aceste linii de separare între tipul de roluri și de task-uri pe care le facem pentru a rămâne tot timpul conectați la ce se întâmplă în organizație. Deci există cumva și o viziune destul de clară pentru oamenii din companie asupra traseurilor profesional. Pentru că un alt mit pe care l-aveam notat aici și pe care cred că l-am atins destul de bine era asta că nu există neapărat oportunități de dezvoltare sau că nu poți să-ți creezi o carieră în industrie. Ce m-ar interesa să știu cumva tangențial cu asta este dacă pentru rolurile cu un nivel mai mare de senioritate preferați mai degrabă să creșteți oameni interni, să promovați în intern sau să recrutați extern? Cum arată dezvoltarea aici? Chiar am niște cifre care vin foarte bine în completarea a ceea ce spuneam, ca să-și arătăm că nu sunt doar vorbe. Anul trecut, aproape 30% din pozițiile interne pe care le-am avut au fost ocupate de colegi din intern, deci practic de candidați interni. Sigur, se poate oricând mai bine, trebuie uneori, e dificil pentru că poate nu avem un anume skill sau o anume capabilitate foarte tehnică, depinde puțin și de nevoia de business, câteodată preluăm proiecte unde poate nu am avut ocazia să dezvoltăm încă experiență și capabilități. Dar eu zic că e o rată de absorbție internă, ca să zic așa, a candidaților foarte bună. Este dificil pentru că noi ne dorim și un pic mai mult, pe de altă parte trebuie să atingem acel echilibru între o creștere sustenabilă și până la urmă colegii care au deja expertiză tot timpul sunt foarte valorizați în rolul pe care l-au în momentul de față, dar noi prioritizăm accesul la joburi pentru colegii din intern și din nou faptul că suntem așa pe o pantă ascendentă și că avem toate aceste oportunități, într-adevăr a făcut să fie un pic mai ușor. Ne bucurăm foarte mult că putem să oferim șansa la această dezvoltare a carierei, poate un pic mai repede decât, eu știu, în alte domenii sau poate în cazul altor angajatori. E un pic de, cum spuneam, și un pic de privilegiu. Aici suntem într-o poziție destul de bună. În continuare se investește foarte mult. În locația noastră am demonstrat că putem să livrăm calitate și servicii foarte bune și eficiență și pe ce s-a lucrat în ultimii ani, practic construim acum viitorul.
Povesteam înainte să începem filmarea despre tot avântul ăsta pe care l-a luat inteligența artificială și cum o integrăm și ce amenință, ce nu amenință. Iar aici, cred că un alt mit în jurul industriei este acela că e un, hai să spunem trend, poate nu e cel mai bun cuvânt, ceva temporar, pentru că se supune, e una dintre industriile care este puternic amenințată de inteligența artificială și că în timp va dispărea. Cât adevăr e aici? Evident, din ceea ce știm deja, exact, pentru că s-ar putea să nu știm multe lucruri în acest moment. Cred că e o necunoscută în multe industrii în acest moment, cam care va fi impactul real al acestei revoluții, trecem cu toții prin el. Ce este clar este că va fi semnificativ. Din punct de vedere al mindset-ului, aș zice, într-o primă fază, să fim pregătiți noi în ceea ce privește schimbarea ca și mod de lucru, să înțelegem că inevitabil va trebui să lucrăm altfel în viitor și într-un viitor destul de apropiat. Mai concret, apropo de ce spuneam și mai devreme de acele roluri sau acele joburi care au task-uri repetitive, acolo deja se vede de câțiva ani, poate nu vorbeam atât de mult despre AI și nu era un subiect atât de hot, dar vorbim deja de câțiva ani despre automatizări, eficientizări, cum putem să lucrăm cu anumite frame-uri, cu anumite tool-uri și instrumente care să ne ajute să câștigăm eficiență chiar din acele procese și task-uri care sunt cumva ușor de automatizat, de eficientizat și acolo deja am început de câțiva ani. Avem echipe întregi, dar avem colegi care sunt deja experți și au contribuit semnificativ în ultimii ani. Acum, pentru viitor, clar, am început să facem pași și în direcția aceasta de digitalizare. Avem proiecte interne și programe prin care încercăm să ajungem tot așa la toate departamentele și întâi să identificăm acei colegi care sunt mai bine echipați din punct de vedere skill-uri și cunoștințe și pe ei transformăm în așa numiți agenți digitali, așa îi numim noi acum în organizație. Dar toate astea se întâmplă în parteneriat direct cu colegii din echipele tehnice. Avem chiar și noi în cadrul centrului nostru de servicii globale o echipă cu skill-uri tehnice, practic puțin diferite de ceea ce avem noi în core business și împreună cu ei și cu colegii din diviziile globale care sunt responsabili de digitalizare, acesta este unul din focusurile noastre. Îl avem ca obiectiv strategic pe toate punctele, nu doar din punct de vedere managementul talentelor, dar și din punct de vedere obiectiv de business. Deci acest mindset de îmbunătățire continuă, de digitalizare, vorbim despre el, avem programe, îl măsurăm în gradul de atingere al digitalizării și al maturității tuturor serviciilor și îl avem ca și obiectiv. Se spune că joburile în industria de BPO sunt stresante. E adevărat sau e un mit? Eu aș zice că multe joburi pot fi stresante, dar că stresul cumva într-adevăr este greu de definit ca și concept general valabil. Cred că stresul îl resimțim cu toții diferit. Nu aș spune că e un mediu stresant din punct, așa cumva privit ca și structură și mod de lucru. Noi valorizăm foarte mult modul de lucru hibrid, avem foarte multă flexibilitate în ceea ce privește programul angajaților. Echipele, în general, au autonomie în a se organiza, în a-și organiza munca. Ne bazăm foarte mult pe team leads, pe oamenii din operațional că își pot găsi acest echilibru. Nu abordăm această atitudine în care noi știm mai bine cum se organizează toate echipele, aproape 2000 de oameni, deci să le dăm cumva libertate și flexibilitate și această autonomie. Eu cred că mult din gradul de stres la locul de muncă provine și din resimțirea lipsei acestei autonomii sau a flexibilității, atâta timp cât îți poți controla în măsura posibilităților programul de lucru, alocarea, încărcarea, în care simți că ești susținut să-ți aduci viața personală și cea profesională într-un echilibru, eu cred că deja e un pas foarte mare înainte, pentru că mult din stresul nostru din zilele acestea cred că îl resimțim din această presiune din mai multe direcții cumva. Și flexibilitatea înseamnă foarte mult pentru angajați. Noi luăm pulsul organizației destul de des prin survey-uri, unele mai standard, altele chiar destul de custom pentru nevoile diviziei noastre.
Din ceea ce ne spun colegii, până în prezent, ei resimt că au un sentiment pozitiv în ceea ce privește modul în care lucrează și sunt apreciați. Sigur, oricând se poate mai bine, dar noi facem deja foarte multe programe de wellness, flexibilitate și pe partea de beneficii, tocmai pentru a răspunde nevoilor diferite ale colegilor care și ei se află în diverse etape ale vieților personale și profesionale. Eu nu sunt de foarte mult timp în organizație, o să fiu așa foarte, foarte sinceră, și din ceea ce am experimentat eu în ultimele luni, din programul meu de onboarding, din tot ce am avut ocazia să învăț și să aflu în aceste luni, este evident că ceea ce avem noi ca și, eu știu, să zic slogan, People First, este mindset-ul nostru în ceea ce privește cultura organizațională, e chiar mai mult decât doar o declarație. Este un mod de lucru, este destul de evident în relațiile de lucru, în felul în care prioritizăm în primul rând omul și nevoile lui. E cumva să zic așa, un sentiment reciproc. Practic, dacă noi avem angajați care se simt bine la locul de muncă, se simt valorizați clar și rezultatul muncilor va fi unul pe care noi îl apreciem mai mult și mi se pare o situație win-win. Nu se poate construi ceva pe termen lung dacă ne bazăm pe acest mediu de lucru stresant sau pe tot timpul pe presiune și pe obiective, pe rezultate. Sigur că sunt importante, altfel nu putem să avem succes pe termen lung ca și business, dar e mai important să fim sustenabili pe termen lung decât să obținem rezultate imediate cu niște costuri la nivel uman. Deduc deja răspunsul la următoarea întrebare, la următorul mit, dar o să te întreb oricum sau deduc ce se întâmplă în Bosch din ce povestești, dar mai există această prejudecată, acest mit, cum că industria mai degrabă supra-solicită angajații, că nu oferă cele mai bune salarii, cele mai bune condiții de muncă. Cum se vede din intern chestia asta? Și aici probabil că sunt niște reminiscențe poate de la începuturile industriei, clar, trebuie să recunoaștem, să fim onești. Probabil poate și astăzi mai există anumite să zic puncte, da, în industrie unde poate nu se întâmplă lucrurile chiar cum ne-am dorit din punct de vedere al managementului talentelor. Ce aș mai vrea iarăși să spun și este specific Bosch. Din nou, e un pic mai mult decât un slogan de employer branding. Bosch în continuare trăiește foarte mult după valorile pe care a fost construită firma acum mai bine de 130 de ani. Fondatorul Robert Bosch a fost un vizionar. El vorbea despre sustenabilitate mult înainte de a deveni un termen atât de popular și când vorbea despre sustenabilitate se referea în primul rând la acele valori pe care trebuie construit un business ca să poată avea succes pe termen lung. E vorba despre openness, fairness, lucrurile astea, le spun un pic în engleză că e mai ușor, dar el chiar are un citat celebru, pe mine m-a marcat în prima zi de lucru când l-am văzut la Bosch pe afișat. Aș prefera să pierd niște bani decât să pierd încredere. Practic, din aceste principii ale fondatorului, Bosch a reușit să le ducă mai departe, să nu le piardă de-a lungul timpului și să rămână o companie care este foarte mult axată pe valori. Și având aceste valori în minte, focusul nostru este să susținem acest centru și pe termen lung. Practic ne dorim să rămânem cât se poate de competitiv cu piața, să aducem unde putem plus valoare, poate prin flexibilitatea beneficiilor sau prin această flexibilitate în a înțelege nevoile personale ale colegilor. Clar sunt niște presiuni care inevitabil se întâmplă în fiecare industrie din punct de vedere eficiență, costuri, sigur, chiar anul ăsta poate mai mult ca oricând, multe industrii trec printr-un proces destul de dificil și prin provocări destul de mari din punct de vedere financiar, însă pe termen lung, din nou, succesul se poate susține doar dacă avem programe
implementate care sunt competitive cu piața și care pot să susțină creșterea. Și altfel n-am fi putut să ajungem aici. Sunt convinsă. Mai există o preconcepție apropo de serviciile externalizate per se, cum că ele sunt mai de slabă calitate decât cele care se dezvoltă in-house. Ce răspunzi aici? Aici am și vești foarte bune și la obiect. Ia să te auzim. Centrul Bosch Global Business Services sau centrul nostru de servicii globale pentru Bosch, într-adevăr este o divizie un pic mai nouă în Bosch, în forma în care este organizată actual și, cum spuneam la început, în acest moment, practic, stă la baza tuturor proceselor și operațiunilor de business din Bosch. Practic pune în mișcare lumea Bosch, care este o lume mare și în continuă dinamică. De când am început, practic ne concentrăm foarte mult să avem niște standarde acceptate în industria de share services. Lucrăm cu parteneri, printre altele chiar recent am participat din nou la un proces de evaluare externă, facem un benchmark cu grupul Hackett. Suntem pentru al 3-lea an recunoscuți ca un world class provider din industria noastră. Deja am atins pentru al 2-lea an consecutiv așa numitul grad de maturitate al share service-ului, 4 din 5, iar la capitolul satisfacție clienți, care iarăși este un punct foarte, foarte important, suntem deja la 4,5 stele din 5. Este o preocupare constantă. Ne bucurăm foarte mult că vine această recunoaștere din punct de vedere oficial și independent de la un evaluator independent. Asta ne validează cumva încrederea că suntem pe drumul cel bun, dar aș zice că este, da, clar un mit pe care îl demontăm cu ușurință. Calitatea este foarte importantă, satisfacția clienților este foarte importantă și da, asta nu s-ar realiza fără munca de foarte mare calitate pe care o livrează colegii noștri. Mai am un ultim mit. Da. Se zice că, diferențele astea de culturi și de limbă, inevitabile până la urmă în industria de BPO, pot să ducă totuși la niște probleme de comunicare și nu numai. Cum se întâmplă lucrurile, de fapt, aici, apropo de aceste clash-uri, să le zicem? Și aici cred că am învățat în timp. Inevitabil un mediu de genul acesta foarte divers și multicultural, clar vine cu provocări. Noi avem, cred că 27 de naționalități reprezentate în Timișoara, în Bosch Global Business Services. Nu ai cum să nu te adaptezi. Practic, sigur, la început, din nou, probabil am avut mai multe, hopuri de trecut. Nu se întâmplă natural. Noi putem să ajutăm ca și angajator la crearea unor interacțiuni, la celebrarea diversității, la crearea acelor momente în care oamenii vin împreună și cumva se simt safe să-și exprime identitatea, fie că este de naționalitate, de etnie, de limbă și așa mai departe. Avem destul de multe programe și momente în care încercăm să aducem această varietate în prim plan și să o celebrăm. Până la urmă, noi am reușit să avem succes în acest centru tocmai pentru că am avut varietate, am avut diversitate, am avut colegi care au adus skill-uri și capabilități diferite, chiar și din punct de vedere limbi străine, dar din punct de vedere al experiențelor pe care le-au avut înainte de a veni în Bosch, în centrul nostru. Pentru noi, eu zic că ăsta a fost un avantaj, adică am reușit cumva în timp să transformăm o provocare într-un avantaj. Astăzi aș zice că suntem deja, am făcut foarte mulți pași pe drumul acesta, continuăm să investim în a aduce oamenii împreună, oameni cu diferențe culturale și de experiență de viață, cum spuneam, prin foarte multe programe pe care le facem în intern. Dar ce contează cel mai mult, aș zice eu, este investiția în people leaders, practic. Nu le vine natural tuturor, practic, să manage într-o echipă foarte multă varietate. E o provocare. E o provocare. Aici am lucrat destul de mult de-a lungul timpului. Trebuie să recunoaștem că se și învață puțin. Se învață puțin și această empatie și aceste stiluri diferite de a interacționa, de a înțelege perspectiva celuilalt. Și până la urmă, poate și din punct de vedere
mod de viață, trebuie să avem în vedere niște puncte de sprijin pentru colegii care au aceste experiențe destul de diferite. Dar acum aș zice că e categoric un avantaj, îl folosim, în interesul tuturor. Avem foarte mulți colegi care sunt bucuroși să împartă cu noi în continuare din diversitatea multiculturală și mi-aș dori în continuare să văd și în viitor că putem să atragem talent foarte variat, foarte divers. Foarte nice. Acum că am dărâmat toate aceste mituri în jurul industriei, aș vrea să închidem episodul de astăzi într-o notă mai jucăușă. Mai exact, e vorba de un quiz scurt și o să te rog să alegi dintre două variante pe care o să ți le expun, fără să gândești foarte mult, mai degrabă pe instinct. Ce alege între inteligență artificială și inteligență umană? Clar, inteligență umană. Muncă remote sau de la birou? Hibrid, pot? Poți de data asta. O vacanță lungă sau mai multe vacanțe scurte? Mai multe vacanțe scurte. Mail-uri sau meeting-uri? Meeting-uri. 1-la-1 sau ședințe de echipă? 1-la-1. Program fix sau flexibil? Categoric flexibil. Bun. Roxana, mulțumesc foarte mult pentru ajutorul pe care ni l-ai dat astăzi să înțelegem un pic mai bine industria, care cred că nu era atât de familiară foarte multora dintre noi. Și abia așteptăm să vedem cu ce mai veniți și în următoarea parte a anului și ce campanii frumoase, pentru că știu că aveți și foarte multe campanii frumoase în jurul oamenilor, să cunoaștem și mai bine diversitatea din Bosch. Mulțumesc și eu foarte mult pentru ocazia de a povesti puțin din viața noastră la Bosch Global Business Services. Sper că am reușit să aduc mai aproape de audiență realitatea pe care o resimțim noi și să le dăm o perspectivă mai bună și mai clară asupra rolurilor pe care le avem și asupra oportunităților de viitor. Eu zic că viitorul sună bine și pentru industrie și pentru centrul nostru de servicii în particular. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc și eu, vă mulțumim și vouă că ne-ați urmărit și lăsați-ne în comentarii despre ce alte industrii v-ar mai plăcea să aflați mai multe sau să demontăm împreună mituri și promitem să ne facem temele și să revenim cu un episod viitor. Până data viitoare, la revedere! Ne bucurăm că ne-ați fost alături. Urmăriți-ne pe YouTube, Spotify și Facebook pentru noi episoade și teme care ne preocupă pe toți. Suntem și pe Instagram și TikTok.